Microbii sunt peste tot, acasă, în locurile publice, la cumpărături și la muncă. Cu eficacitate dovedită, dezinfectantul Sterilium Protect & Care distruge 99,99% dintre bacterii și virusuri. Hartmann, de 200 de ani alături de tine. Raftul cu miresme, cosmetice 100% naturale, fără conservanți sau parabeni, cu aport ridicat de nutrienți, cu miresme asiatice ce te duc cu spiritul într-un spa tropical. Hartmann îți oferă pansamentul potrivit atunci când te confrunți cu escară, ulcer varicos, rană diabetică sau cu arsură casnică. Întreabă acum medicul sau farmacistul despre pansamentele Hartmann. Hartmann, de 200 de ani alături de tine. Cum ar fi dacă ai putea să-ți asiguri amintirile? Prima mașină, primul road trip, adrenalina de la schi, prima vacanță romantică. Experiențele rămân, însă hârtiile se mută în online. Descarcă gratuit aplicația AsiGo și în mai puțin de un minut poți emite RCA sau asigurare de călătorie. Bonus, ai remindere pentru acte. AsiGo și ești gata de viață. Și până la urmă, sănătatea este cea mai importantă, iar orice fel de disconfort respirator este neplăcut. Agripavi, complex 100% natural de plante ce susține sănătatea tractului respirator. Agripavi, respirația înseamnă viață. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul.